Duminica de după chef. Recuperare. Vezi că rața îți spune un pic pe pierdă ăsta care e în spatele de... Am o rață undeva în spate. Ei, numai varză lipsește. E, aici, ai la doi aici. E, mă, rață nemțească. Stau la soare, mă. Și că vine cursa de 2. Nu de 2, mă, că e de 4. Și atât să cacă pe ei să urce cu vaporul ăla. Da, să vă arătăm peisajul aici, așa. Hai aici, mă, că eu am făcut poză de mult. Nu spune tare, mă, vin, mă. Stăm și la plimbare.